Acesta a fost sponsorizat, bineînțeles, de canal de cel care va aduce nouă calități la Grand Production Musuc. Să începem acesta de episodul ăsta și să nu uitați să aveți o vizionare plăcută. Uitați-vă chiar acum că Grand Production Musuc se anunță la cel mai nou episod. Săraci copii bogați se întorc. Și noi sezon, bineînțeles, noi lucrători. Și bineînțeles, multe calități speciale. Pentru lucrătorii care sunt lucrători, varios screenshot care sunt și lucrători de la și toată lumea, care toată lumea știe, de suferită de la telepat. Aia nu știu ce dracu de asta, dar știu numele femei. Adrian Mutu, fotbalist și bineînțeles cel mai mare bun. Monica, o actoare și bineînțeles super favorita de la Grand Production Musuc. Și ghicine va alătura șeful nostru de Club de Aur, pe Cipiu, cel mai mare barosat din Grand Production Musuc, care aduce și el în averea lui. Să se chirie exact cum a făcut pe Club de Aur de atunci cu alu. Da, de bine, de. Deci, uitați-vă cu mine. Lăsați familia de cuplu, lăsați neveste și soții, lăsați țara și lăsați de nații. Asta este singura metodă care avem noi de toate. Regulul este care, să stați de mică, la un apartament, fără bătaie sau plată, ajutați-vă la unul pentru toți, uitați-vă la o casă săracă care e bine, și pana mea, ce să mai zic. Importanta este că avem de toate mulți reguli stâmpite, bineînțeles, nu uitați de asta. Nu ratați un episod, adică nu ratați serialul Săraci copii bogați. Sezonul 11, în curând, va începe de pe data de octombrie la cel mai mare dezvăluț, pe data de octombrie 24, adică 24, da, 24 de știi, și ce să fac? Deci 24, numai la Grand Production Musuc, să anunță la cel mai mult album.